foarte mare agitația și în spate, uite pe scărușii ce coboară pe apă. Și arată masa noastră. Suntem morți de foame. Acum trage, trage! Amat! Asta este un chefal mai frumos, un castravete. Bună dimineața, marinarilor, și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul meu de YouTube. Marinarilor, a venit vara. Suntem în 2 iunie și în sfârșit avem temperaturile de vară. Am trecut și la experimentul de vară, bermude și tricou. Astăzi o să avem 32 de grade, prima zi călduroasă, adevărat călduroasă din anul ăsta. Ieșim pe mare să prindem un chefal. Asta este misiunea pe ziua de astăzi. Echipajul de astăzi este format din Iulică. Doi chefali. Doi chefali. Și eu. Că suntem doi lupi. Mergem, am arme de mare, intrăm și în apă astăzi, este foarte cald, așa că intrăm în apă și dăm la chefal. Nu prindem chefal, dăm la stabride, nu prindem stabride, intrăm după scoici. Vecinul și prietenul nostru, Adu, care are velierul în stânga noastră, în babordul nostru, are barca scoasă pe cheu și lucrează la ea. Mergem să-l vedem, să vedem cât mai are de lucru și când vine și el cu noi pe mare. Vedem deja barca. Velierul galben. Marinadu are și un canal de YouTube. Puteți să intrați să-l vedeți. Este la început de drum și face același lucru pe care îl fac și eu. Se distrează pe mare. Ce face, Adu? Bine, voi? Ia spune-le ceva la oameni de canalul tău de YouTube. Bună dimineața! Lasă-mă, pune dimineața, când termin barca să vii pe mare. De YouTube, să vedeți ce ușor se face o barcă. Neata. Neata, Adu, când termin barca? Când vii cu noi? Un weekend acum. În weekend o termin? Da, uite, faci așa un click și am venit. Bun. Neata, baboi. Gata, l-am văzut pe Adu, plecăm în larg, nu mai stăm, pierdem timpul. Condiții perfecte, marea este dreaptă. Am la trenă! Fiecare cu lanseta lui. Te-a luat, hă? Am prins un degețel. Te-a luat un degețel, gata. La război. Foarte greșe pe cetea, am prins foarte greșe. Bagă jos. Avem doi delfini. Salutare, frumoșilor. Unde sunteți? Primul pește al zilei. Avem un stavrid de la trenă. Lupta dintre Okuma Daiva cu Pen Pen, câștigată de Okuma Daiva, clar. Mic, peștele nu se pune. Mai nu se pune, da. Nu, că am spus de la început, dacă peștele nimic nu se pune. Minte! Primul stavride. Deja. Primul stavride. Nu cedăm, mai luptăm. Am dat puțin să vedem dacă avem lufar aici pe capul digului. Deci o mișcare. Opa, fluorocarbon a căzut în căldare. Am luat o șartă. Am făcut mâncarea pe ziua de azi. Vedem cu cine ce mănânci. Am asigurat mâncare. Hai, gata. O ai plin, ai. Hai 10 bucăți. Mai ales preparate de, auzi?
și după ce când aveai, mai dai și pe jos. Nu, 7 nu sunt. Nu, nu merg acolo. Nu, mă, încetă, nu vine încetă. Avem o pescare aici, te zic. Opa, a prins chefal. A prins chefal, băiatul. A luat chefal, băiatul din stânga, în portocaliu. Da, da, da. Băiatul din stânga a prins chefalul la bombardă. Poate, îi vedem și noi culoarea. Pentru aici este zonă bună. Nu putem să stăm aici pentru că sunt oamenii, le stricăm joaca. Mergem în altă parte și vedem. Mai facem un concurs. Deja m-a bătut Iulica la concursul cu stavrizi. Trebuie să curăț eu stavrizii. Facem un concurs și la chefal. Cine prinde primul chefal câștigă. Cine nu prinde primul chefal, curăță pește. Am scos la această curăță pește astea. Trebuie să mă apuc de sufrundări, mă las de pescuit. Trebuie să intrăm și în apă. La apă aici e foarte frumos. Pe exterior, pe larg, era bunicică, era bună. Aici e turbură. Nu știu dacă avem șansă să vedem ceva. Dar baie facem, este vară, facem și o mișcare. Poate iau și camera cu mine să filmăm, dar nu prea văd șansă. Pare foarte verde. Începe concursul. Cine prinde primul pește, câștigă, celălalt curăță chefal. E de la cald, nu se pune, e de la mic. Vorbesc de chefal. Ăla care îl oprim. Nu mai știa ce mie e ăsta, nu-l oprești. Cum să-l oprești? Nu-l oprești pe ăsta mic. Nu-l oprești? Nu-l oprești, ce e ăsta? Nu-l oprești, unde ești mic. Unde e, mă, camera? Uitați-vă, stimați telespectatori, cine a prins primul chefal. Da? Să nu te aud. Ei, omule. Gata, mă declar învins, dar nu-l oprești pe ăsta, e mic. Ne curăț eu pe ăștia care prind. Da. Știți de ce nu-l opresc? Că țin foarte mult la el. La chefal? Da. Să crezi că mare. Interesant e că eu l-am luat din prima, adică l-am aruncat. Și în formă... Ha? Da. Tu faci palme. Du-te, puiule! Du-te, frățiorul meu! Mi-ai mâncat toată râma. Al meu
va fi eliberat. Măcar să prindem doi de aia, știi? Adică măcar unul de fiecare. Dacă prindem mai mulți, un bonus. Dar dacă avem doi, atunci câțiva stabiliți, asta e genial. Dar al meu va fi eliberat. Nu știu de care frumos. Hai la altul primul. Chefalul mic se numește Ilarie. Ilaria se prinde la fixă. Dar noi o eliberăm pentru că e micuță. Ai luat iar? Începe spectacol. Asta voi, am scăpat. Începe spectacol, l-a scăpat. Hai, continuăm. De departe? După? Tot micuțe. Spinning la chefali. Foarte interesant stilul de pescuit. Dacă aveți ocazia vreodată, nu ezitați, că e foarte entertainment așa. Te prinde. Asta este puțin mai frumos. Tot Ilarie este. Îl vom elibera și pe acesta. Sperăm că vom prinde pești mai frumoși. Fugi! Asta nu trebuie frate la tine, te bagă puțin jos. Un pic te bagă jos. Chefal mai frumos, un castravete pe care îl ținem. Cum se prinde peștele mai mare? Cu cârpa, pentru că chefalul are o forță foarte, foarte mare, se zbate și nu ai șansă să îl ții. Nu punem cârpa ca să nu ne murdărim, cum au crezut unele persoane. Punem cârpa pentru că pur și simplu nu poți să-l ții cu mâna. Bun, deci avem doi pești. Unul la unul. Suntem bine. Am egalat pe domnul Iulică, care văd că pe zi ce trece devine din ce în ce mai bun. Mă bucur pentru el. Până acum prindea doar TVR1, acum prinde și pește. Bravo! Bravo!
principal mic, da? Tot liberă. Păi frumosule. Bă, vedeam cum venea la tine, mă. Nu cred, nu cred. Aceasta este o iluzie. Aceasta este o iluzie. Bă, n-avea pește aici, pan? Da. Tare, tare. Aceasta este o iluzie. Că am fost la Ștuga, am văzut atacul. Se pune cârpa pe ea. La Ilarie n-ai nevoie? N-am nevoie, la prima Ilarie pe care am prins-o, am avut nevoie. Vrei să fug tu? Bine, tot pe care nu fug niciodată, n-am făcut de viața. Am doi copii. A început să-ți placă. O să lași bombarda în spate, doar într-un singur fel. Nu ai cum să arunci bombarda și să o lași ca și cum ai pescui de pe dig normal, static. Doar dacă îți bate vântul din spate, bombarda plutește, vântul împinge bombarda și firul stă în tensiune. Și doar așa poți să lași undița să stai relaxat și să prinzi un pește. Altfel, dacă aș fi bătut vântul din orice altă parte, bombarda ori pleca stânga, ori dreapta, ori ți-o aducea către tine și firul nu ar sta întins. Nu ai vedea când trage. Acum, trage, trage! La mat! Nu e mare, nu e mare. Nu e mare. La bombardă. Acolo am scăpat? Nu, e în unde e, acolo, dar e în mare. Ajută vântul. De asta ne permitem aroganța asta. Tot le liberăm, nu e mare. E micuț, intră în categoria ușor. Intră în categoria ușor. Intră în categoria de Ilarie, din punctul meu de vedere. Frumosul, fugi! Gata, ne pregătim să intrăm în apă. Am scos costumele, am pus niște șampon în căldare. Șampon de bebiși, bineînțeles, să nu avem probleme cu pielea, să nu ne irite pielea. Punem costumul, mergem să asigurăm velierul. Avem doar ancora de nisip aruncată în prova. Aici este o zonă cu mâl, foarte mult mâl. Și nu am încredere, vântul se pune, nu am încredere în mâlul ăsta că o să țină, mie că grapează. Așa că vom intra în apă, vom asigura velierul și din tribord și din babord. Vom pune o funie aici pe pietre și vom duce ancora de piatră între stabilul fost. Mai mergem, nu se știe niciodată cum se schimbă vântul sau dacă grapează velierul. Ancora, nu velierul. Iulica se duce să lege velierul. Gata, ne vedem în apă. Iulica a făcut treabă, a dus ancora de piatră la diguri. Am legat-o și aici în spate. Bravo, Iuli! Foarte tulbure, foarte tulbure apa.
gata, baia, n-am văzut mare lucru, câțiva guvizi, un crab. Asta e. Ne punem în mișcare, mergem la adăpost, Iulica scoate ancora, de fapt a așezat paroma pe măsor. Ne punem în mișcare, mergem la adăpost și pe drum trebuie să-mi îndeplinesc pedeața și să curăț peștii. Iulica o să fie skipper, o să conducă, iar eu curăț peștii. Și arată masa noastră. Suntem morți de foame. Făcută și o limetă între timp. Genial. Eu zic că s-a băgat leu la chefar. Păi da. Așa îmi definiți, spatele meu? Prea. Au bucăgeau. Altfel e nostopă, lângă, nu-i? Nu, s-a desfumflat, nu? Păi, nu? Da, nu, e aici. Marinailor, gata masa. Ne-am luat cu vorba. Timpul a trecut. Și ceasul este 7. Până în portul Tomis o să facem 2 ore, 2 ore jumătate. Așa că, mai mult ca singur, o să se întunece pe drum. Ne punem în mișcare. După pești din mare, acum avem și niște fructe de mare. Avem cireșe. Așa că o să avem un drum liniștit. Lăsăm lansetele în spate la trenă. Vântul bate, dar nu aici pentru că suntem la adăpost. Vântul bate pe larg. Poate mai avem noroc de vele. Dacă nu, asta e, la motor. Avem puțin și ajungem pe capul digului de sud, trebuie să trecem canalul către digul de nord. Și dacă ne ajută vântul să nu bată în rafale tari, să fie cum este acum, poate la întoarcere ridicăm spinecherul. Foarte mulți pescăruși acolo, cred că sunt delfini în zonă. Dacă nu sunt delfini, înseamnă că e lufar. Zboară, farfadet, zboară! Vântul nu mai bate tare, noi încă mergem cu 8 km la oră. Am lăsat în spate o lansetă la trenă. Dacă tot avem viteză mai mică. Ce frumos navigăm. Feliz Navidar. Dar nu era Navigar, nu aia, nu? Feliz Navigar. Facem o melodie nouă acum. Agitație mare aici în față, am strâns spinecherul. Avem o problemă, o să-l rezolvăm în port. Nu pot să-l mai dau jos, e blocată funga.
Dar nici nu îmi bat capul, nici nu mai mă uit la spinnaker, pentru că aici este foarte, foarte mare agitație și cred că avem lufar în zonă. Avem lanseta în spate la trenă. Dacă trage, imediat băgăm lingurița. Așteptăm. Prima trăsătură. Ce viteză avem? 6,9. Foarte mare agitație și în spate. Uite pe scărușii ce coboară pe apă. Dar nu-mi dau seama ce e, că nu par văd că nu e delfin, nu e deloc în zona. Ce ar putea să fie? Doar hanție foarte mult. Toată zona asta, n-am văzut așa jurum de... A fost pălămidă la suprafață, dar dacă era pălămidă când ne-am plimbat noi cu aia la trenă, se băga în ea. Se trage jurumul cu partea aia acum, poate. Ce să fie, bă, băiatule, așa, în halul ăsta? N-am prins nimic. Nu e lufar. Ceva oricum a dat în stavrii de aici. E foarte mult. Sunarul e plin de pește. Sunt foarte mulți stavrii mici. Cred că a venit domnul lufar în zonă. Probabil sunt puțini, au atacat. Și a creat isteria asta cu pescăroșii la suprafață. Problema e că anul trecut, în perioada asta, de fapt era puțin mai târziu, nu chiar, dar eram în iunie. Am prins primii lufari, la fel a fost treaba, erau genuri foarte mari, veneam, dar n-am prins decât la trenă. Când m-am oprit și am încercat să dau cu lingurițe cum dăm noi normal, toamna n-am prins nici măcar unul. Același lucru și acum. Dacă mai ies mâine sau poimâine și mai văd același lucru, o să încerc doar la trenă, să vedem dacă reușim să-i vedem culoarea. Oricum, cam ar trebui să-i vedem culoarea. N-ar strica un lufar pe tablă și cu o limetă lângă. Gata, intrăm în port. Între timp am rezolvat și problema cu spinnakerul. Am dat spinnakerul jos. Se blocase funga și asta pentru că era dată după foc. Am rezolvat problema, era totul în gravă pentru că văzusem jurumul ăla și nu știam cum să ajungem lângă jurum. Aici nu mai bate vântul absolut deloc. Ceasul este 9:30. Așa încheiem aventura pe ziua de astăzi. Vreau să le mulțumesc capitanilor care ajută și susțin canalul. Vreau să le mulțumesc marinarilor care ajută și susțin canalul. Vreau să le mulțumesc și lor care au apăsat butonul de like și lor care s-au uitat până la sfârșitul vlog. Așa încheiem aventura pe ziua de astăzi. V-am salutat, aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare. Ce ești, mă, acolo? Am schimbări de la Adidas.